Psihopat. Please fasten your seatbelts. Am revenit cu celălalt clip. Vorbeam săptămâna trecută când se fac văruirile la pomi și de ce. Marea majoritate știm de ce se fac aceste văruiri. Asta este perioada în care se fac văruirile. Pe lângă faptul că marea majoritate văruiesc pomii primăvara pentru a da un aspect mai plăcut primăverii, asta de fapt este cauza. Mai știm că dezinfectează scoarța copacilor și ce mai știm, că adaugă calciu în scoarțe și asta înseamnă că devin mai rezistenți. Cam astea două aspecte sunt referitor la folosirea varului. Aceste două aspecte sunt cunoscute în livade. Cred că nu mai sunt altele. Dacă mai sunt, vă rog să mă completați. În afara faptului că dezinfectează, că adaugă calciu, întărește trunchiul copacului și că dă un aspect frumos primăvara. Astea sunt motivele pentru care marea majoritate folosesc varul în cultura de pomi. Motivul principal pentru care se folosește de fapt varul, așa văd eu lucrurile, singurul motiv pentru care ar trebui să folosim varul este să ne apucăm de toamna, pentru că acest var reflectă razele soarelui în momentul în care o să avem o iarnă destul de geroasă și imediat după un gern praznic intervin căldurile de primăvară, cum ați și văzut că se întâmplă foarte des în ultima perioadă. Pomii tind să plece în vegetație și din nou, într-o perioadă destul de scurtă, vin din nou geruri, lapovițe și așa mai departe. Ce face de fapt acest var? În afara faptului că dă un aspect plăcut livezii pomilor, în afara faptului că dezinfectează în zona respectivă unde este aplicat sau că întărește scoarța folosind ca și substanță calciu, acest var de fapt noi îl dăm pe trunchi unde atingem și unde văruim și coletul. Coletul, după cum știm, este bucătăria pomului, se va brută în primăvară. În momentul în care simte că s-a încălzit pământul, atunci din colet pleacă seva brută și începe circulația sevei în pom. Asta înseamnă că încep să se dezvolte mugurii, să dau să pleznească și își desfășoară ciclul normal. Ce face varul? Întârzie această plecare în vegetație. În momentul în care se încălzește, trunchiul reflectă razele soarelui, pleacă mai târziu în vegetație până apucă să se încălzească, trece o perioadă destul de lungă. Chiar dacă pământul se încălzește, trunchiul rămâne la o temperatură constantă pe scădere și el nu tinde să plece în vegetație. Asta înseamnă că ne protejează cât de cât în cazul în care este o primăvară mai capricioasă, cald, frig, atunci pomul văruit nu pleacă atât de devreme în vegetație și asta înseamnă că dacă urmează o altă perioadă de îngheț, el nefiind implicat în vegetație nu are de suferit, mugurii nu se dezvoltă și astfel rămâne protejat. Caisul în zona de sud are o problemă majoră. Nu știu cât o să-l mai avem. De fapt eu încep să-l schimb, să-l trec pe piersi care este mai rezistent. Deși nu am văruit până acum decât pomii din stradă și asta am făcut-o și eu ca fiecare primăvară, ca să dea frumos. Azi vreau să încerc să-i văruiesc pentru prima dată pe ăștia din curte. Nu am văruit până acum pentru că eu folosesc polisulfură de calciu și mă fac 3 tratamente pe an. Asta înseamnă că îi albesc cu totul, nu trebuie să pun neapărat var. Numai că polisulfura de calciu la o ploaie se cam spală. Azi o să dau cu un var care conține și arace, din câte
sau un adeziv, dar mă rog, cred că adezivul este aracet, care înseamnă că aderă mai bine la scoarțe și nu se spală atât de repede în cazul în care mai vin ploi. Eu având trunchiurile destul de scurte, o să-mi fie destul de greu să dau acolo cu var, dar important e să văruiesc coletul, bucătăria plantei, așa cum am mai spus. Și acum să-i dau drumul la treabă, o să filmez câțiva, partea asta, inclusiv nectarinul pe care l-am scos și schimbat dintr-un loc într-altul anul acesta. Aici este varul, am încercat să-l fac cât mai omogen. Au mai rămas câteva buruze nebiluate, dar în timp se vor dizolva ele aici. O să mă duc, fiind trunchiul atât de scurt, o să mă duc cu el ceva mai pe ramură, așa. Puteam să-l fac și puțin mai gros.